Salutare tuturor! Am zis astăzi că facem o pauză, am crezut că nu o să fie evenimente importante, dar, din păcate, există niște evenimente destul de importante pe linia frontului. Rușii au reușit niște avansuri în regiunea Sumă și Harkiv, spre regiunea Donbasului, dar și ucrainenii au reușit la rândul lor, așa cum vom vedea astăzi, niște avansuri în Zaporojie. Și astfel, subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: în Belgorod, sistemele de încălzire sunt oprite în sute de locuințe, iar locuitorii sunt evacuați după atacul ucrainean asupra centralei de la Luci, centralei Luci din Belgorod, pe care v-am prezentat-o ieri. Rușii au făcut progrese în mai multe locații din regiunile Harkiv și Donetsk, spun analiștii Deep State. Aceiași analiști Deep State spun că rușii își adună forțele în Pokrovsk și încearcă să blocheze Mârnogradul. O să dăm ochi să vedem în timp real tot acest avans al rușilor, dar și faptul că ucrainenii au reușit în Zaporojie să avanseze puțin, pentru că în ultimele 2 zile s-a încins brusc linia frontului. Toate aceste lucruri vi le prezint și o veste minunată. Aproximativ 6.000 de drone FPV rusești au fost distruse în atac ucrainean asupra flotei rusești de drone și avem tot așa imagini foarte, foarte sugestive în acest sens. Iată, și ucrainenii știu să taie încălzirea și energia electrică rușilor, așa cum și rușii o taie, din păcate, pentru că sunt atacuri din astea asupra infrastructurii energetice de care pe care. În Belgorod, sistemele de încălzire rusești sunt oprite în sute de locuințe, iar locuitorii sunt evacuați din cauza, bineînțeles, a pagubelor provocate de incendii la instalațiile energetice. Sistemele de încălzire din sute de clădiri de apartamente sunt golite, centralele termice sunt trecute la funcționare 24 de ore din 24, iar copiii de vârstă școlară, familiile numeroase și pensionarii singuri ar putea fi evacuați în alte regiuni ale Federației Ruse. Având în vedere faptul că ieri, ca și în lunile precedente, a existat un impact major asupra instalațiilor noastre energetice, iar lucrările de restaurare continuă, așa cum am spus deja, în fiecare secundă, dar este nevoie de o perioadă lungă de recuperare. Spune toate aceste lucruri guvernatorul regiunii Belgorod, Vyacheslav Gladkov, pe Telegram, care adaugă de asemenea, în legătură cu scăderea bruscă a temperaturii care se apropie, am luat o decizie, începem să golim sistemele de încălzire din 455 de clădiri de apartamente, deci sunt mii, dacă nu chiar zeci de mii, la un moment dat circula informația că 80.000 de oameni nu au căldură în Belgorod. De asemenea, începem să golim 25 de grădinițe, 17 școli, 9 clinici, 4 universități și alte facilități sociale și întreprinderi comerciale situate în anumite străzi ale orașului Belgorod. Dacă nu facem asta, pagubele sau pierderile vor fi aproape catastrofale pentru fiecare rezident care locuiește în această parte a orașului, a remarcat el. De ce? Pentru că vor îngheța caloriferele și vor pușca. Nu numai caloriferele, ci și conductele. Da? Rușii au făcut progrese în mai multe locații din regiunile Harkiv și Donetsk, spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Proiectul analitic Deep State a raportat că invadatorii ruși au avansat în apropierea satului Ticoe din comunitatea Vovchansk din regiunea Harkiv. De asemenea, există rapoarte despre înaintarea rușilor în apropierea așezărilor Privoline, Vasiliovka, Nikiforovka și Pokrovsk din regiunea Donetsk. Vedem aceste hărți actualizate de către cei de la Deep State, analiștii Deep State. De asemenea, Deep State spune că rușii își adună forțele în Pokrovsk și încearcă să blocheze Mârnogradul. Vedem în această
pe această hartă, aici este Mârnogradul și asta este zona gri în care încă se dispută între ruși și ucraineni. Ocupanții ruși adună forțe în Pokrov, precum și în nordul orașului Mârnograd, încercând să avanseze mai la nord până în Rodinske. Inamicul își trage infanteria în partea de nord a orașului Pokrovsk, iar în filmări se poate vedea cum casapii sau satrapii, mai bine zis, îmbrăcați în civil, cară cadavrele a 200 dintre ciudații lor, dintre orcilor, probabil voiau să spună. Intrarea în oraș este sever restricționată, inamicul desfășoară activ activități de minare la distanță. Zonele care pot fi curățate de mine sunt minate imediat de către inamic. Inamicul continuă de asemenea să facă încercări constante de a intra în Grișino, iar recent piloții și-au concentrat mai mult atenția asupra acestei așezări decât a Pokrovskului, de care rușii profită acum. Analiștii subliniază de asemenea că rușii se adună în fermele din partea de nord a sectorului Mârnograd. Lupte haotice continuă în partea de nord a orașului, implicând rămășițele grupării forțelor de apărare staționate în Mârnograd, care nu au de gând să se retragă, în ciuda faptului că Pokrovsk este pe cale să cadă în mâinile rușilor, se arată în raport. Ocupanții sporesc de asemenea presiunea asupra localității Rodinske, la nord de Mârnograd. Și hai să și vedem, dar înainte să și vedem despre ce e vorba, mai este o știre foarte interesantă. Analistul militar rus Yuri Podolyaca afirmă că situația de pe frontul din Zaporojie s-a încins brusc în ultimele 2 zile. Potrivit acestuia, forțele ucrainene au lansat contraatacuri active în zona Huliaiopole. Podolyaca susține că aceste acțiuni nu au fost spontane. În opinia sa, operațiunea fusese pregătită timp de aproximativ o săptămână, în timp în care comandamentul ucrainean a concentrat forțe semnificative pentru ofensivă. El spune că contraofensiva implică 7 regimente de asalt și 3 brigăzi de asalt, toate redistribuite din direcțiile Pokrovsk și Kupiansk. El descrie scopul principal al acestor mișcări ca fiind o încercare de a ataca în spatele grupării Vostok a Rusiei. Potrivit lui Podolyaca, forțele ucrainene încearcă să exploateze rutele logistice și nodurile legate de Pokrovsk și Mihailivka, Velika Mihailivka. El subliniază că momentul atacurilor a coincis cu condiții meteo dificile și probleme de comunicare Starlink pe care rușii le au, despre care spune că a contribuit la creșterea elementului surpriză. În ceea ce privește rezultatele de până acum, analistul raportează cel mai tangibil progres tactic în apropiere de Novomihailivka. El spune că unitățile ucrainene au reușit să împingă pozițiile rusești în zonele Orestopil și Sosnivka. Luptele, adaugă acesta, continuă acum în jurul orașului Berezove, unde controlul zonei rămâne constant. Mai la vest, lângă Ternuvate, Podolyaca descrie situația ca fiind instabilă. El spune că forțele ucrainene continuă să avanseze acolo, în timp ce ambele părți evaluează evoluțiile diferit, sugerând că lupta pentru inițiativă în acest sector este încă în desfășurare. Vedem în această imagine harta oferită de acest analist militar rus, harta din Zaporojie. Hai să vedem dacă lucrurile astea chiar s-au întâmplat și pe hărțile celor de la Deep State. Aici este zona Hersonului. Vedem că din 6 până în 8 nu există modificări ale fronturilor, dar Zaporojie, în această zonă, observăm că încă pe hărțile celor de la Deep State nu apar modificări semnificative. Deci dacă mergem mai la nord către zona Pokrovsk, observăm că de asemenea rușii au reușit să aibă un avans mic în această zonă de aproximativ 1 km pătrat. Mârnogradul în continuare este disputat intens, așa cum am și vorbit. În rest, vedem că spre Kramatorsk rușii au reușit 2 avansuri, unul foarte, foarte mic și unul de aproximativ 2 km pătrați. De asemenea, mai la nord, în Vovchansk, sunt curios dacă au mai existat, dar se văd niște avansuri foarte, foarte mici. Vedeți acest avans rusesc, da? Se poate observa, este vorba despre aproximativ, după părerea mea,
maxim jumătate de kilometru pătrat pe care rușii au reușit să îl obțină, și în zona Sumă, regiunea Sumă-Kursk, de asemenea nu au existat modificări ale fronturilor. Trecem la o știre foarte, foarte bună. Aproximativ 6.000 de drone FPV rusești au fost distruse în atacul asupra flotei rusești de drone. Forțele de apărare ale Ucrainei au lovit un depozit de muniții rusesc, un post de comandă rusesc, și au confirmat de asemenea distrugerea unui depozit de drone pe teritoriul rusesc. Ca parte a măsurilor de reducere a capacităților ofensive ale rușilor, unitățile forțelor de apărare ale Ucrainei continuă să provoace pagube prin foc asupra instalațiilor militare inamice din teritoriile temporar ocupate ale Ucrainei și din teritoriul Federației Ruse, în special în noaptea de 18-9 februarie, deci azi noapte, în zona orașului Suja, regiunea Kursk a Federației Ruse, a fost lovit un post de comandă al unei unități de trupe aeroportate inamice. În regiunea Herson, în apropierea așezării Novo-Oleksivka, a fost lovit un depozit de muniții rusesc. De asemenea, în plus, pe baza rezultatelor atacurilor anterioare, în special asupra unui depozit de drone din apropierea orașului Rostov-pe-Don, din regiunea Rostov, Rusia, a fost confirmată distrugerea a 3 containere cu drone FPV și componente. Foarte, foarte interesant. Conform datelor preliminare, aproximativ 6.000 de astfel de drone FPV au fost distruse, mai multe containere cu drone au fost de asemenea avariate. Trecem la ziua 1447 a războiului din Ucraina. Și vedem că, da, s-a întețit numărul pierderilor rusești, s-au întețit și atacurile rusești, așa cum am spus. Peste 1250 de militari ruși morți și răniți în ultimele 24 de ore, 3 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 12 piese de artilerie. Aceste lucruri ne arată că rușii nu mai au așa multă tehnică militară, dar încă mai au carne de tun disponibilă pentru a muri pe frontul din Ucraina, pentru visele umede ale lui Putin și ale acoliților săi de la Kremlin. Vedem și 413 drone rusești doborâte în ultimele 24 de ore și trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 8 februarie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Forțele rusești își continuă campania de război cognitiv care folosește atacuri transfrontaliere la scară mică în zone anterior inactive ale frontului din nordul Ucrainei pentru a încerca să convingă Occidentul că fronturile ucrainene se prăbușesc. Lucru fals, așa cum știm. Bloggerii militari ruși continuă să susțină recenta blocare a terminalelor Starlink neînregistrate de către SpaceX în Ucraina, care împiedică operațiunile rusești de luptă din Ucraina. Forțele ruse continuă să integreze capacități aer-aer pe dronele de tip Shahed pentru a se asigura că acestea evită apărarea antiaeriană ucraineană și pentru a submina apărarea aeriană a Ucrainei. Părți din baza industrială de apărare a Ucrainei au atins autosuficiență astfel încât Ucraina poate începe exporturile către Occident. Foarte tare această informație. Statul Major General ucrainean a confirmat că atacurile cu rachete ucrainene din ianuarie 2026 au avariat părți din poligonul de lansare Kapustiniar al Rusiei. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Huliaiopole, spun analiștii Institutului, care ne mai prezintă hărțile la data de 8 februarie cu axa nordică, regiunea Sumă, Veliki Burluk, Kharkiv, râul Oschil, Kupiansku, Donetsk, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk și axa sudică estul regiunii Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!